Salut! Eu sunt Adina și o să-ți vorbesc un pic despre limbajul inclusiv în limba română. Acest video face parte din The Gender Inclusive Language Project, un proiect la care participă UX writers și content designers din diverse țări ale lumii. Sperăm că prin această serie să deschidem conversații despre ce înseamnă un limbaj inclusiv și să găsim împreună soluții pentru o comunicare în care femeile și persoanele non-binare sunt mai bine reprezentate și acceptate. Înainte să începem, cine sunt eu totuși? Sunt UX writer, respectiv content designer, cu un background de câțiva ani buni în marketing și copywriting. Am scris conținut de diverse feluri pentru soluții e-commerce, bănci, platforme de freelancing și companii software. Recent am scris și un curs numit The Brand Voice Lab. Ok, și acum să revenim la lucrurile importante. Cum spuneam la început, scopul acestui video este să discutăm despre limbajul nostru, atât cel de zi cu zi, dar mai ales cel pe care îl folosim în rolul de creator de conținut. Când spun conținut, mă refer la articole, la conținutul principal al unui site, la postări de social media, la texte de interfață, adică cumva, de fapt, la tot. Indiferent de format, atunci când scriem, avem un scop și un public anume în minte și ambele contribuie la modul în care formulăm un mesaj. În mod ideal ne dorim să influențăm cumva persoanele care văd conținutul nostru, fie că vrem să cumpere, să se aboneze, să folosească o aplicație sau orice alt obiectiv avem. Vorbesc despre lucrurile astea pentru că e important să nu uităm că a fi creator de conținut înseamnă a fi creator de conversații. Și felul în care scriem o știre, de exemplu, sau în care descriem un produs, formează percepții, așa cum se întâmplă și într-o discuție directă cu o prietenă sau un coleg. Există însă cel puțin două diferențe importante între o discuție între prieteni și una pe care o deschidem prin conținutul pe care îl publicăm. În primul rând, dimensiunea audienței. Într-o discuție amicală, reacțiile sunt limitate la grupul respectiv, dar un articol de blog poate fi citit de mii de persoane, așa că ce spui acolo poate avea un impact mult mai mare. În al doilea rând, dimensiunea impactului. În discuția amicală, schimbul de idei și reacții e rapid, adică ai șansa să vezi destul de repede ce efect au cuvintele tale. În cazul articolului, feedback-ul este aproximativ, pentru că, dincolo de comentarii, pe care poate le primești sau poate nu, pur și simplu nu știi întotdeauna cum a fost interpretat mesajul tău și cum afectează, poate, atitudinea sau acțiunile altora. Așa că e și mai important să-ți alegi cu atenție cuvintele. Ce vreau să spun, de fapt, cu acest intro este că ce scriem e echivalent, într-un fel, cu ce facem. Dacă scriem prietenos, atunci, practic, deschidem ușa pentru o prietenie. Dacă scriem cu prejudecăți, validăm acele prejudecăți. Scopul limbajului este să ne pună în contact, să transmită cine suntem și ce vrem, ca să ne putem înțelege și colabora. Atunci când limbajul pe care îl folosim în mod obișnuit este mai favorabil unui anumit grup și ajunge să excludă sau să minimizeze alte persoane, practic vorbim despre un limbaj non-inclusiv, adică un limbaj care nu mai servește scopului său fundamental. Dacă sună un pic abstract atunci când zic limbaj non-inclusiv, încearcă să-ți imaginezi scena asta. Un manager organizează o ședință de echipă, dar atunci când vorbește, face contact vizual cu o singură persoană din acea echipă. Sau poate îți e mai ușor să te gândești la o întâlnire cu prietenii, unde bărbații se salută între ei, dar nu spun bună și femeilor prezente. Cam așa se simte și limbajul non-inclusiv. E un fel de a spune, știu că ești aici, dar aleg să nu-ți vorbesc. Uneori lucrurile astea se pot întâmpla fără rea intenție. Toți facem greșeli, e ok. Problema este că efectul se resimte oricum. E ușor să te simți pe lista persoanelor neimportante sau cumva de ignorat în situații ca asta. Dacă ar trebui să simți efectul ăsta în toate situațiile prin care treci într-o zi oarecare, cred că ai trece dincolo de starea de disconfort și ai începe să-ți pui întrebări mai serioase despre cei din jur, dar și despre tine. Sunt foarte multe studii care analizează impactul limbajului non-inclusiv, dat fiind că e o situație pe care o vedem în multe limbi vorbite în lume. Poți vedea și accesa câteva dintre ele la finalul acestui video, dar nu o să intru în detalii acum. Ce ar fi important de spus însă este faptul că vocabularul nostru zilnic este uneori vinovat de forme de discriminare și de autodiscriminare, care influențează viețile femeilor și persoanelor non-binare. Când spun autodiscriminare, mă refer la percepții de genul eu nu sunt suficient de bună ca să fiu manager sau fetele nu pot să fie ingineri. Pe scurt, limbajul în care genul masculin este cel predominant, adică îl folosim aproape natural ca variantă standard în exprimare, perpetuează stereotipuri sau creează unele noi despre rolul femeilor și a persoanelor LGBTQ+. Și mai pe scurt, cuvintele au impact. Dacă ți le alegi cu grijă, poți avea un impact social extraordinar. Limbile cu gen gramatical sunt construite în jurul formelor de masculin, fie că vorbim despre substantive sau despre pronume. În consecință, cuvintele feminine apar ca variații ale acestora, de obicei prin sufixuri specifice. În limba română, asta ar fi iță sau de exemplu. Tot în consecință, variantele feminine sunt practic subordonate masculinului și asta se traduce, mai des decât ar fi cazul,
și în norme sociale care urmează același tipar și pe care continuăm să le impunem sau să ne le asumăm după caz. Când începem să vorbim în copilărie, începem practic să punem etichete pe tot ce ne înconjoară. Asta e un măr, asta e o rochie, asta e un câine și să împărțim lumea în masculin, feminin și neutru. De aici până la a deduce cumva că ierarhia genurilor gramaticale se aplică și la persoanele din jurul nostru, și inclusiv nouă, e un pas destul de mic. Și genul ăsta de etichetare duce onor la discriminarea pe care am menționat-o mai devreme. Ajungem să judecăm și să comparăm abilitățile, drepturile sau meritele persoanelor prin filtrul genului, adică să gândim în stereotipuri. Ok, am vorbit despre impactul limbajului la nivel general, dar care e situația în limba română? Limba română face parte din categoria limbilor cu gen gramatical, în care toate substantivele și pronumele au gen masculin, feminin sau neutru. Din motive istorice și culturale, genul masculin este deci cel implicit în limba română, adică, cu ghilimele, el este opțiunea principală în exprimare. De exemplu, vedem destul de des, aproape exclusiv, termeni ca utilizator, client, pacient sau angajat în toate site-urile, e-mail-urile sau aplicațiile mobile posibile. Cum toate sunt de gen masculin, e ca și cum persoana de gen feminin sau non-binare nu există. Dacă ți se pare un pic exagerat, încearcă acest test simplu. Schimbă niște termeni de la masculin la feminin și vezi cum reacționează bărbații atunci când se vorbește așa. De exemplu, cum crezi că s-ar simți un programator care citește un anunț de angajare intitulat "Căutăm programatoare cu experiență"? Sau cum ar fi dacă toate paginile creare de cont ar spune de fapt "Creează-ți cont de clientă"? O altă problemă în limba română este confuzia legată de sex și gen. Deși nu înseamnă deloc același lucru, conceptele astea sunt folosite aproape aleator, uneori chiar amestecate și aproape exclusiv binar. Vestea bună e că există soluții simple pentru toate aceste lucruri, care pot transforma limbajul nostru comun într-unul inclusiv destul de ușor. Să începem cu masculinul generic. Preferința pentru genul masculin este cumva automată și e destul de ușor de înțeles de ce apare și în interfețele web sau mobile. Uneori spațiul e o problemă în sine, pentru că, da, e limitat și nu poți folosi ambele forme, adică și masculin și feminin. Dar există și pentru asta soluții. De exemplu, poți să reformulezi textul în așa fel încât să nu mai ceară acordul cu genul. În exemplele de față, dacă înlocuiești substantivele cu formulări la persoana întâi, adică eu am cont, sau a doua, adică plătești TVA, nu mai trebuie să alegi un gen sau altul. Ambele variante au un beneficiu în plus. Îți transformă textul într-unul mai conversațional, în care persoana respectivă se simte implicată direct. O altă soluție și mai simplă este să menționezi și sufixul pentru genul feminin. Dacă ai de-a face cu instrucțiuni sau texte mai ample, poți încerca să folosești formule de plural sau politețe atunci când nu implică un gen anume. Ca să fie un pic mai clar la ce mă refer, gândește la diferența între a spune oferta este valabilă pentru abonații noștri și oferta este valabilă pentru persoanele abonate sau oferta este valabilă pentru dumneavoastră în urma abonării. Abordarea asta nu e întotdeauna ușoară sau posibilă, așa că o altă soluție este reformularea textului în așa fel încât să eviți raportarea la un anumit gen. În cazul de față, varianta "păstrați autentificarea activă" folosește forma de politețe, fără să mai ceară acordul cu genul. Ar fi bine, totuși, să ai în vedere faptul că formulările politicoase nu se potrivesc tuturor produselor sau tipurilor de client și cliente, plus că tind să fac textele un pic mai greu de citit și de scanat. Asigură-te că soluția asta se potrivește în contextul tău și dacă nu pare să fie cea mai bună idee, încearcă adresarea directă la persoana a doua pe care am discutat-o în slide-ul anterior. Un alt exemplu de masculin generic în interfață sunt textele ajutătoare sau placeholder. Conform statisticilor recente, femeile înseamnă 51% din populația României. Așa că, pentru orice nume masculin folosit ca exemplu, sigur putem găsi ușor și un nume feminin. E destul de improbabil ca toate persoanele care completează un formular să aibă un nume masculin, așa că schimbarea acestor texte cu sugestii de gen feminin sau, și mai bine, cu nume neutre de gen, e o soluție simplă care transmite un mesaj pozitiv. Și încă o mențiune aici. Alegerea unei forme de adresare, adică doamnă, domnișoară, domn, poate fi destul de inconfortabilă. În limbajul de zi cu zi, doamnă implică o oarecare vârstă și statut marital, deosebire de domnul, care e doar o formă de respect. Soluția cea mai simplă este să elimine aceste câmpuri sau, dacă trebuie neapărat incluse, să le afișezi ca opționale și nu obligatorii. Și, desigur, cea mai prietenoasă soluție posibilă, adresează-te direct ambelor genuri atunci când poți. Și am ajuns la genul profesional. Istoric vorbind, aproape toate ocupațiile au primit o denumire masculină, dat fiindcă femeile aveau acces limitat spre deloc
în mediul profesional. Din cele 4.300 de ocupații din România, doar aproximativ 20 sunt menționate cu forme de feminin și, surpriză sau nu, sunt ocupații legate de rolul tradițional al femeilor. Spre exemplu, femeie de serviciu sau guvernantă. Clasificarea asta, în mod cert, nu mai reflectă realitatea în care femeile sunt programatoare, inginere, ministre sau orice altceva aș ale ca profesie. Faptul că folosim doar denumiri de meserii la masculin, chiar și atunci când avem ilustrații cu persoane de gen feminin, ca în imaginele de aici, poate transmite mesajul că rolurile sunt deja stabilite și că unii sunt mai potriviți sau merită mai mult să aibă o anumită carieră. Există studii care au arătat cât de receptivi sunt copiii la astfel de mesaje și cât de ușor este să asocieze o ocupație cu un anumit gen. Așa că folosirea titlurilor masculine atunci când vorbim despre profesii nu face decât să reconfirme stereotipul de gen. Și uneori asta poate fi suficient ca să te facă să renunți la un vis din copilărie și să crezi, de exemplu, că doar bărbații pot să fie astronauți. În 2021, România a fost pe locul 25 din 27 în UE din perspectiva Indiciului Egalității de Gen, o valoare care nu s-a schimbat aproape deloc din 2010 încoace. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în România femeile sunt mai expuse riscului de sărăcie decât bărbații, înseamnă că cele mai multe lucrează în domenii cu salarii mici și mai înseamnă că sunt mai puține femei în conducerea companiilor private sau în roluri politice decât în majoritatea țărilor europene. În mod clar, îmbunătățirea situației depinde de multe elemente, dar putem începe cu pași mici de impact, cum ar fi să nu mai promovăm stereotipuri de gen în mediul profesional. Fie că e vorba despre un manual, o campanie în social media, un site sau un anunț de angajare, folosește conținut inclusiv, care nu face presupuneri despre abilitățile sau cariera cuiva pe baza genului. Încearcă să-ți adaptezi limbajul scris și vizual astfel încât să te adresezi tuturor genurilor, binare și non-binare, ca să nu fie unii mai egali decât alții. În prezent, cele mai multe anunțuri de angajare folosesc titlul de joburi la genul masculin. Cum ar fi dacă situația ar fi totuși invers și toate ar folosi forme de feminin? S-ar mai simți un bărbat confortabil să aplice pentru rolul de casieră sau chimistă sau agentă de vânzări? Asta clar nu e soluția pe care o propun, pentru că scopul e să fim toți incluși și incluse. Așa că dacă te întrebi ce gen ar trebui să fie vizibil în titlul unui anunț, răspunsul este toate. Am spus toate și nu ambele, pentru că ambele ar fi însemnat să limităm audiența la persoane de gen masculin și feminin. Dar există mai multă diversitate decât cea binară. Așa că atunci când am răspuns toate, m-am referit la genurile masculin, feminin și non-binar. Poți face asta indicând genurile într-o paranteză. Folosești M pentru masculin, F pentru feminin și D sau G-liniuță N pentru persoanele non-binare. D reprezintă termenul pentru divers, iar G-liniuță N este acronimul pentru gender neutral. Ca un trivia fact, în Germania menționarea genurilor lângă un anunț de angajare este obligatorie prin lege de câțiva ani. Dacă menționarea tuturor genurilor nu este o variantă posibilă, deși clar este cea mai inclusivă, menționează măcar și forma de feminin în anunț, ca în sugestia de aici, psiholog, psihologă. Deși nu sunt foarte populare sau vizibile, acum există mult mai multe forme de gen feminin pentru nume de profesii. De la bancheră și comisară până la decană sau primară există multiple variante de reprezentare a femeilor în ceea ce privește meseriile. Folosirea lor în locul variantelor masculine poate să încurajeze accesul în aceste domenii și să reducă din prejudecățile despre cine sunt persoanele potrivite pentru astfel de roluri. Poți vedea mai multe exemple și recomandări în Ghidul pentru limbaj neutru din perspectiva genului publicat de Parlamentul European în 2018. Adaptarea titlurilor este primul pas, dar nu este singurul. Descrierea dintr-un anunț este un alt element care poate influența cine aplică sau nu la un job. Conform unor studii recente din America, diversi termeni deja consacrați sunt percepuți diferit de femei și bărbați. De exemplu, cuvinte ca superstar, guru sau competitiv sunt văzute ca fiind specifice genului masculin, așa că unele femei se pot simți nepregătite pentru un job care este descris astfel. Statistic, femeile sunt mai confortabile cu descrieri care fac referire la atribute ca atenție, flexibilitate sau încredere. Asta nu înseamnă că femeile nu pot fi competitive sau că își doresc doar joburi care cer multă atenție. Înseamnă doar că imaginea creată de anumite cuvinte poate atrage sau descuraja în funcție de gen. Asta se vede și în felul în care femeile și bărbații au decizia de a candida pentru un job. Bărbații aplică atunci când simt că acoperă 60% din cerințe, în timp ce femeile au nevoie de un procent de 100% ca să se simtă ok. Cuvintele inclusive, care evită acordul cu genul masculin și nu sugerează o tipologie masculină, împreună cu o listă de cerințe realistă, adică nu una care descrie o persoană imposibil de multilateral dezvoltată, pot face diferența între a avea 110 sau 100 de persoane care aplică la un job. Și am ajuns la confuzia între gen și sex. Când vine vorba despre gen și sex, există
confuzie în general, nu doar în limba română. Există diverse situații în care cele două cuvinte sunt folosite fără a fi înțelese. Și o să vedem imediat câteva exemple în acest sens. Problema este că implicațiile acestei confuzii merg dincolo de un simplu text online, așa că este foarte important să facem o distinție între cele două și să le folosim în mod corect. Așadar, atunci când vorbim despre sex, ne referim la o categorie biologică care ne este atribuită la naștere. În funcție de trăsăturile fiziologice și cromozom, primim un certificat în care sexul este fie feminin sau femeiesc, fie masculin sau bărbătesc. Genul, pe de altă parte, este o categorie socială care asociază anumite trăsături și comportamente cu sexul feminin sau masculin. Acestea reprezintă, de fapt, rolurile de gen, adică așteptările celor din jur despre cum ar trebui să fie o fată sau un băiat, de la aspectul fizic, la maniere, cariera potrivită sau lucrurile pe care pur și simplu ar trebui să le facă în viață. Spre deosebire de sex și gen, care sunt concepte despre cum suntem văzuți din exterior, identitatea de gen este despre autopercepție. Identitatea de gen se referă la propriile preferințe și alegeri, de la cum ne place să ne îmbrăcăm sau să ne tundem părul, până la cum ne simțim cel mai confortabil să interacționăm sau pur și simplu să fim. Identitatea de gen este un spectru care nu se mai raportează la sexul feminin sau masculin ca repere absolute, pentru că, în viața de zi cu zi, niciunul dintre noi nu suntem niște tipare umblătoare. Avem personalități, aspirații, bucurii și frici de foarte multe feluri, pe care nu le alegem în funcție de sexul din certificat sau rolul de gen cu care este primită societatea. Acest spectru al identității include genuri binare și non-binare. Cu aceste distincții, sper clare, hai să vedem câteva exemple de folosire a genului în interfețe. Există încă destule site-uri, de la magazine online și până la furnizori de utilități, care îți cer să alegi un gen atunci când îți creezi un cont. Nu prea am întâlnit situații în care genul să se reflecte cumva în experiența ulterioară, adică să primesc un conținut sau produse adaptate genului ales, așa că de cele mai multe ori nu e clar de ce ni se cere declararea genului. În plus, opțiunile sunt în general feminin sau masculin, fără să includă persoanele non-binare sau pur și simplu opțiunea de a nu indica un anumit gen. Deci, cum putem face formulare neutre de gen? În primul rând, ar trebui să fie clar de ce e nevoie de această informație, și pentru noi, ca autori ai formularului, dar și pentru persoanele care trebuie să-l completeze. Dacă nu există motiv suficient de bun, de exemplu unul legal sau medical, cel mai simplu ar fi să elimine această întrebare. Asta înseamnă că și formularul și procesul de creare de cont vor fi mult mai simplu de completat și deci mai plăcute pentru toată lumea. Dacă vrei totuși să ceri această informație, asigură-te în primul rând că vorbești despre gen și nu sex, și apoi că există opțiuni prin care toată lumea se poate simți reprezentată, binare și non-binare. În unele cazuri, de exemplu platforme de recrutare sau rețele sociale, e recomandată și varianta afișării pronumelui preferat. Un exemplu de aici, luat din Facebook, alegerea unui pronume înseamnă un mod de reprezentare a identității persoanei, dar și un mod prin care alte persoane vor ști cum să-i se adreseze în mod corect. Toate exemplele din acest video sunt doar câteva cazuri relativ comune în care limbajul pe care îl folosim acum nu este inclusiv. Există nenumărate alte situații sau tipuri de comunicare în care apare limbajul non-inclusiv și în care interacțiunea mai degrabă condiționat de stereotipuri. Din fericire, limba română, ca orice limbă din lume, este un element viu, care poate evolua odată cu noi. Și pentru asta trebuie doar să acordăm mai multă atenție vocabularului pe care îl folosim și să continuăm să exersăm reguli noi, inclusive. Aici sunt câteva idei simple care ne pot ajuta să scriem și să comunicăm mai empatic și mai inclusiv. Chiar dacă standardul actual în care folosim masculinul generic, aproape ca un reflex, este simplu și la îndemână, nu e de fapt atât de greu să trecem la un limbaj inclusiv. Într-un fel extrem de simplificat, tot ce trebuie să facem este ca în loc să spunem bună ziua doamnelor și domnilor, să spunem bună ziua tuturor. Și mai trebuie să ținem minte că, deși nu știm mereu cu cine vorbim prin textele noastre, ar trebui să scriem în așa fel încât toată lumea să se simtă binevenită în conversație. Ca autor de conținut, scopul nostru este să comunicăm și să ghidăm. Asta înseamnă că avem responsabilitatea impactului pe care îl au cuvintele noastre, de la manuale școlare și până la anunțuri de angajare. Din fericire, avem și libertatea să rescriem reguli sau tipare care nu mai reflectă realitatea. În concluzie, cuvintele pot invita sau dimpotrivă pot exclude. Cum vorbim definește atmosfera și exprimă ce considerăm a fi sau nu acceptabil. Cum vorbim este și ceva ce putem controla și schimba imediat. Dacă folosești un limbaj inclusiv, asta nu înseamnă că cineva pierde și altcineva câștigă. Dimpotrivă, un limbaj inclusiv ne permite tuturor, femei, bărbați și persoane LGBTQ+, să participăm.